Salut guys, ce mai faceți? Astăzi ne jucăm Minecraft. Episodul, să zicem, 11, parcă să mă uit, 11 sau 10. Deci încă să fie episodul 11. Scriu în comentarii, era episodul nu știu cât, să zic scuze. Dar bun, astăzi o să ne jucăm Minecraft, astăzi vreau să facem un enchantment table. Putem face, am cărți, să vă arăt. Uite cărțile, vedeți? Am nevoie doar de o carte. Și obsidian am nevoie. Am obsidian pe sparte. De acolo mai duc nimic. Diamante am ce stă asta. Am 22 înghitame diamante. Ia să vă arăt. Uitați, de ce am nevoie? Uitați, 1, 2, 3, 4 blocuri de zi de obsidian, o carte și 2 diamante. Păi prea simplu. Deci, nu știu să spune. Bun. Dați un like pentru că astăzi mi-am făcut un care ceva, uitați care să-l punem. Uite, acest noteblock. Aici ceva cu muzică, o să-l punem aici. Uitați. Ați înțeles? Asta face. Da, bun, hai să vedem ce mai face. O să mai și pesciuim. Aici cred că știți ce s-a întâmplat deja. Aici spart creeperii. Știți deja, nu mă voi spun. Aici știți ca să meargă. Nu vreau să fie. Ai doar câtă, în caz că nu ai, în caz că mi-am pierdut casa și în caz că da, am multă mâncare acolo și acolo în casa aproape deloc nu am. Mă mut aici să iau mâncare, da? Uite, vezi, hangarul se duce rapid. Du-te, că se duc în 2 secunde. În 2 secunde se duc. Ce să avea mie? Spărtiție lună. Sper că mai am carne de făcuță neprăjită. Crudă. De porc. Ok. Și cărbunele. Spalmi sau ce? Am avut ceva ieri. Hai să vedem. Deci, peștele. Trebuie să le iau. Diamantele și peștele prăjit. Cărbuna. Diamantele aici. Am multe, știu. Da, să-mi pun și peștele. Da, o groază de pește. Hai să vedem. Deci, asta ne punem. Cum ajunge, bă, că ajunge arcăul. Vreți, dar nu-l folosim. Nu știți de ce. Da, punem așa. Și gata, cărbuna asta o punem aici. Cufăr. Ok. Așteptăm să pască, nu trebuie să dureze mult. Asta nu o să mai prăști imediat, mai stau. Bun. Bun, hai să mâncăm. Gata. Hai să punem astea aici. Nu stau la spate. Aici. 4? Da. Ok, acum să e timpul să creăm enchantment table. Am nevoie mai întâi de niște obsidian. Hai să creăm obsidian, băieți, vreți? Vreți să facem obsidian, că... Adică că e de ajuns acolo. Nu cred că mai are rost să... Știți. Nu mai facem chestia alea că... Bine, mă rog, că... Să nu și cărțile, unde sunt cărțile. Deci trebuie să menționez ceva. Am fel mă luat doar experiența. O carte de ajuns. Chiar că n-am tocat, că nu se ia o carte. Și obsidian. Păi atâta.
O să mergi 2 diamante, pac. Așa. Și am nevoie de încă 3 blocuri, deci, da, nu mai avem mult. Deci, nu mai avem mai mult de 3 blocuri sus acolo. Așa, ne enchantăm chestii. Bine că am lapis, că altfel... Nu credeți că mi enchantam. Aveam experiență, nu puteam cu lapisul. Bine că am găsit lapis atunci. Ok. A, poți de deja. Gata, ia. Și mai observ acolo. Yes. Mă urcam unul de diamant. Am noroc că am unul de diamant, că altfel nu l-am nici un pic. Trebuie să nu tăgea că cade într-o lavă. Murit aici, bă. Ok, am făcut enchantment table, că nu mai am. Să luăm ca să avem și noi unul, un chest, unul măcar. Sper și timp că o să fac mult, să fac vreo 16-17 minute, câteva minute o să fac eu. Deci de acum îmi voi face câte minute vreau eu. Da, am o asta în memoria, că am foarte multe aplicații și nu vreau să mă știe tare. A, bine că mi-a luat damage. Ia, mă țineți minte casa veche. Ia, casa veche, mă țineți minte, veți. Asta. Păi tot, ia, nu vreau să mă uit aici. Că casa asta e mai șmecheră. Aia, dar la fel, că asta e mult mai șmecheră. Cred că e șmecheroi. Deci vreau să pune pickaxe-ul aici. Bun, hai că l-am făcut. Nu mă uit să văd pietrele. Ok, ia să vedem dacă am de toate. Deci, să vedem. Am carte, 2 diamante, 1, 2, 3, 4. Eu am 5, da? Bun, să fac și un din asta, dacă vreți. Nu cred că o să facem noi bucuri, numai că așa merge să... Dar merge oricum. Da, bă, mă facem unul. Hai că mai facem noi unul. Să-mi păstrez o carte, vedeți, înțelegeți? Eu să înțeleg. Gata. Dar bun, enchantment table-ul mi-l pun, nu, acolo, ca să mai poată respira. O să face noapte. Îl punem aici. Putem, aici să ne punem să enchantăm ceva. Am ceva cu mine că să putem enchanta. Gizmele, aici 100% le enchantăm. Cu o carte aș vrea, dar nu cu ce dorește el. O să luăm lapisul din chest. Nu e lapis, domnule, uite. 1, e de ajuns, corect? 2, 3 lapis. Oh, fuck. Care am nevoie de un lapis. Deci vreau să închantez 3 chestii, așa că o să iau... Adică o să mai am un pic. Așa, azi închantăm cizmele. Plus protection, feather falling, plus protection. Feather falling, ca să nu mai... Ce ziceți, băieți, primul enchant. Niște cizmă de diamant, cred că am tot armura. Hai să închantăm și ăsta. Totuși... Stai, hai că vreau o haină de... Undeva, parcă avem ceva... A, da, uite, una de aur. Mai sunt și casca. Pantalon mai trebuie, nu e așa mecher, n-am asta să pe ăștia că se enchantează, deja că așa am vechi 2. Doar să enchant o să am pe mine. Ăsta oricum e terminată casca, deci nu mai purtăm niciodată. E rip, mentarități. Trebuie să rip, Aqua Infinity. Aqua Infinity, bun, mai are un enchant. Aqua Infinity 1, vai, dar aș vrea să am și o enchant-uri șmecherne. Din știți voi. Spune upgrade, fire protection, protection. Ui, stă la sus să simplu. Deja, cred că fire protection era mai bine, dar mă rog. Las că... Asta ce are? Upgrade 2 și ăsta? Da, aia și protection. Țin monstru afară. O să dorm, că nu am chef să mă bat toți moști din lume. Da, să văd în spațiu, am spațiu pentru pantaloni. Mi-a oprit netul. Da, mi-a oprit. Ok. Acum dormim și pescuim imediat. Dormim, pescuim. Ok, bunița.
Da, puteam să mergem riscat să dea. Oricum oricum nici nu e chiar. Asta se duce rapid. E cu enchant. Nu mai am experiență corect cât experiență mi s-a dus. Vai, mamă, cât o s-a dus. De capul meu, bă. Mi-a rămas un... Ia, creeper-ul. Scelet care arde. Eu trag eu. Nu e ce să ne tragem. Cum? Aici. Bă, mai trage în mine. Bă, ăștia apucă pe tine. Trage în mine. Ai grijă. Știi ce armă secretă am eu? E creeper-ul. Ce repere? Nu. Păi anganul ăla... Nu cred că nu avem noi treaba să ne băgăm seama, oricum nici nu ne băgăm seama. Faci, bă! Ioi! Ia atât la foc! Nu, odată mai închei de focul vostru. Da, păi ajung nu mă bag în seamă, o să viață că nu prea nu i-a făcut și un rău, să nu-i facă și rău. Penguinele, ce faci? Înoți acolo? Mai bine să nu-ți dau una. Da. Te dai corect, prietene? Că nu-i fac nimica. Astea n-au treabă ziua cu mine, dar noaptea nu mai sunt prietenii mei, sunt dușmanii mei. Ok, mă gândeam că vine un pește din ăla. Ok, ia să vedem ce pește mai vine. Sper să vină ceva nou. Nu vreau să vină. Să nu vină ploaie, că n-am chef de așa ceva. Ceva nou. Come on. Dă măcar salmonul ăla, tot paf. Ce mi-ai dat? Vai, ce poți să mi-o dat? Era să mor. Mi-a dat și hunger, am crezut că mor, deci nu vreau să mor. Și azi, mă crezi că vreau să mor. Ha, mă, bine. Na, era să-i trag una, că trugeam una să pune pe mine, n-am închis să mă bă cu el. Dacă te dă, ar fi mai bine. Eu trag una, hai. Da, sigur, mere, hai. Hai că lăsăm pași, că am venit să pescuim să omorâm pe engine. Ești să te uiți la mine? Hai, dă-n. Pe engine, vreau să obțină scorul ăla. Roști. Să moară. Eu trag acum, chiar ce să trag. Ia, ți trage. Ăla e că l-am adus aici, ia că l-omorâm. Știi apucă. Așa, nu era pe aia gen ăsta, mă dă plimbă și nu pot să pescuiesc liniștit. Bă. Asta. Minecraft. Ia vine deja momelă. Și-o pe vine. Să vedem, știi că salmonul sau peștele normal? Să urâtăm flash-ul. Dar nu știu că ne chiar dă. O să ne facem o barcă, băi, să mai facem și alții, cred că. O barcă mică, o să facem noi rapid. Spargem copacul ăla. Facem 2 lemnică pe acolo, pac. Eu fac o lopată din... Hai că mă șez să sparg ca nobul. Am câștigat salmonul. Salmonul, peștele, normal. Poate să câștige salmonul ăsta. Salmonul o să câștige, cred că. I don't know, nu știu cine va câștiga.
Deci, de acum încep să fac episoadele mai lungi, băieți, știți asta, poate de acum cele lungi. O să vin verișor, azi vin niște fete la mine. Băieți, niște verișori de ale mele. O să vină la mine. Nu voi glumi, băieți, că am intrat la dată pe serverul ei. Nu știu cum, dar am ieșit din cauza unei reclame. Din cauza unei reclame am ieșit din server. Bine că am lăsat fișul. Lider, piele. Șmecher. Hai să mergem cam pescuit destul mică, nu știu să zic. Am fost destul de plictisit cu pescuitul. Nu punem chestiile care nu de folos. Lasă-l pe ăsta. Stringula nu știu. Cam coalită de zombie. Pune să spărgească, atâta că am nevoie de o cărbună. Una singură. La fiecare papac. Una aici. Apoi pentru 10 aș lăsa una. Și pentru 10 nu chestii. Hai să ne facem, știu că nu trebuie să facem dacă avem diamantele. Am găsit diamante, e important aspect, nu mi se jucă hangarul. Ok. Pe să-mi fie cu creeper-ul ăsta. Iar, deci n-am chef de creeper, că am terminat cu jocul ăsta. Mi-apare creeper-ul în față. Până așa de încet să vină player-ul. Deci am shift activat, nu știu cum, doamne. Ok, să luăm. Da, hai să mergem. Hai să mai facem copac ca să avem, să mai spargem un copac ca să avem și pentru lopată. De lemn, că n-a. De fier, hai că de fier ne lasă. Hai că ne lasă de fier. Una de fier. Da, mă gândeam că nu mai e, deci avem cât lemn? 13. Hai să ne facem chestiile. Las și mai fac crafting table, că știți de ce? Pentru că am deja în casa, am și în casa aia. Sper că nu mi-activez shift-ul iar. Da, deci clar. Cu shift-ul activat, cred că mergeam. Să craftăm mai bine aici, ca să fim mai rapizi. Dar băieți, cu barcă. Deci sam 1, 2, 3, 4, 5. Îmi crezi, fac așa. Da, băieți, o barcă. În caz să începem în aventură, băieți. Ne facem o barcă. Vrei să punem pe fântână? Hai că o punem, notăm noi în fântână. Puteți să notăm direct așa fără barcă. Da. Ok, bețele pun, să le pun, să mă peste pe unde am pus să-mi pun bețe. Cum avem bețe? Ia, aici. Și lemne, le pun aici. Am spațiu. Da, hai că nu mai avem mulți aici, să le spargem câteva sticluțe. Hai să fac alimuțele, să mai facem noi. Să ne mai încentăm o sabia, hai să ne încentăm sabia. Săbile, de fapt. Adică, nu am o sabia asta, că da. Punem, să vedem, breaking, no back, vreau să-l iau. De diamant și înșantată.
nimic nu mai poate opri. Nu cred că se încerce hangarul așa de rapid. Du-te, da, du-te de aici. Când am 4, asta se duce într-o secundă hangarul. Să merg rapid. Să mâncăm, guys. Pentru că ne încheiem episodul, cred că ne încheiem acum, nu știu, o să mai stau un episod. Dar mă trebuie să șterg aplicații, dacă îmi șterg aplicațiile, să fac ce cât vreau eu, da? Trebuie să șterg câteva aplicații, da? Și o să mă las cele care chiar mi-s de folos. Care chiar sunt de folos pentru mine. Da, băieți? Uite, să stea. Among Us am făcut, Among Us, băieți, nu mai trebuie să vă facem. Capi, poate facem la pisica de pe Funny Funky. O să mai, dacă voi mai vreți episoade cu Among Us, să știți că mi l-am șters. O să-mi instalez jocuri care chiar contează pentru mine, o să fac. Băieți, na, se pare că încheiem episodul, băieți, adică trebuie să mâncăm ceva. Până mai putem discuta o secundă. Căncăniță. Nu știu, scuze. Nu spune că vreți puie. Că vor ei puie. Că da. E deja monștri. Deja am văzut 2 scheletoni și un pangă. Nu mă împrătelesc cu ei. Ziua se împrătește nimeni. Noaptea nu se împrătește nimeni cu un pangă. Să știți chestia asta, guys. Like, subscribe, să facem 11 like-uri. Subscribe la canal. Spre clopoțel că să vă și... Pa! Ia să vedem dacă o ar scheleții. Nu știu. Băgat în apă. Fac eu ceva aici. Că așa nu v-ați văzut niciodată. Ce skin am eu. Ne vedem data viitor, guys. Da, ada viitoarea. Data și ne vrem. Pa.